ai dureri la cot, la genunchi sau la călcâi, înseamnă că ai lipsă de acid ialuronic. Acidul ialuronic este produs natural de corpul nostru și cu vârsta sau atunci când facem foarte mult sport, începe să fie cât mai puțin. Trebuie să-l integrăm luând glucozamină sulfată, 1500 de miligrame pe zi, și o să vedeți că în 2-3 săptămâni toată starea asta de durere o să amelioreze. Deci o să fim mai sănătoși, o să încetinim procesul de deteriorare a articulațiilor și o să fim mai fericiți. Îl găsiți pe Amazon, oriunde, în magazinele specializate în integratoare. Deci consumați glucozamină sulfată, 1500 de miligrame pe zi, și o să vedeți că o să vă simțiți mult mai bine.